Bună la un nou videoclip, eu sunt Sergiu și astăzi o să vă învăț să swing revolverin care arată așa. Pentru aceste trebuie să știți revolver, arată așa, uitați. Și nu este greu, doar trebuie să știți să faceți chestiile astea. Și swinging spike. Și da, nu este un pic greu, eu l-am învățat în jumătate de oră și o să mai vi le arăt odată. De aici puteți să dați tot felul de combinații, juggler, ghost lighthouse, whirling și da. O să mai vi le arăt o singură dată ca să vedeți mai bine, să vă prindeți. Și da. O să închid aici acest videoclip. Nu uitați să dați un like. Eu am fost Sergiu, pe data viitoare.